Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit. Actualitatea bihoreană este actualitatea electorală. Cristian Laza, bine ai venit. Bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație. Nu este un candidat pentru Oradea, ci pentru Sân Martin. Știți bine că toată lumea acum discută vis-a-vis de referendumul cu Sân Martin și ceea ce se întâmplă acolo. Este una dintre cele mai importante comune, eu spun că chiar cea mai importantă de lângă Oradea. Cristian Laza din partea PSD-ului. Așa este. Ai plecat din PNL? Forțat. Forțat? O să ajungem și la capitolul ăsta. Te rog frumos să-ți faci o scurtă introducere ca și candidat pentru primăria Sân Martin. Da, în primul rând, permiteți-mi să îi salut și eu respectos pe toți cei care ne urmăresc. Să vă mulțumesc pentru invitație. Așa este. Eu candidez pentru primăria Sân Martin din partea PSD. Mai sunt doar câteva zile până vor începe alegerile locale, până în data de 5. Și așteptăm ca cetățenii comunei Sân Martin să iau o decizie în sensul în care se va dezvolta și în sensul în care va merge comuna Sân Martin. Da, mulțumesc frumos pentru introducere. Intrăm direct în subiect. Vreau să-mi dai câteva explicații despre averea ta. Despre averea mea. Sunt un om foarte bogat, domnul Bane, să știți. Adică ce înseamnă? Am o soție frumoasă și deșteaptă, am un copil minunat, chiar nu aș schimba cu nimeni pe lumea asta, nici cu Bill Gates, nici cu cei mai bogați și aici din... Da, acum eu mă refeream la altceva. Ai fost atacat. Da, ai fost atacat pe Facebook, acum asta cu familia, chestia frumoasă, dar pe Facebook se spune altceva. Pentru că mai nou se mută campania și războiul direct în Facebook, că toată lumea zice că Facebook-ul e ieftin și îl văd toți și are impact mare. Dar adevărul e altul. Am văzut și eu mizeriile care au apărut pe Facebook. Chiar am vrut să am o reacție în acest sens, dar știți cum se practică în stilul comunisto-securist, muști și fugi. Mi-au pus tot felul de poze, că aș avea nu știu ce balcoane la apartament rezidențial în Oradea, în Rogeriu. Nu, au socrii mei în Ioșia un apartament, soția mea fiind singură la părinți. Am un apartament al părinților mei în Sân Martin, iar ceea ce am realizat eu până acum este o casă în cartierul de tineri de Sân Martin, teren primit pe legea 15, în 2007, de atunci tot lucrez la această casă și nu am reușit nici până în momentul de față să o termin. Bun. Astea sunt bogățiile, averile. Lucrez pe o funcție de conducere, sunt directorul unui hotel de 10 ani și am două mașini care nu cred că amândouă valorează 5-6 mii de euro. Hai să punem punct. Duc o viață normală ca și orice alt cetățean. Iar acele prostii, acele fotografii photoshopate, pentru că tehnic nu se poate un astfel de balcon ce mi-atribuiau acești domni, sunt prostii și mizerii ordinare. Bun, alt capitol. Strandul 1 Mai. Ce s-a întâmplat acolo? SCT-ul a cumpărat jumătate, a plătit, sunt probleme, primăria, știm că primăria s-a întors împotriva actualului primar. Hai să lămurim puțin pentru telespectatori și pentru cei care vor vota. Deci care e adevărul? Ce e acolo de fapt? Tranzacția respectivă a avut loc în anul 2009, dacă nu mă înșel. Așa. Atunci SC Turism a plătit aproximativ 2.500.000 de euro din totalul de 4.700.000 parcă de euro. Da, asta se știe că au fost cifre publice, dar s-a plătit jumătate, da? S-a plătit jumătate. Și următoarea tranșă de bani urmând să fie plătită în momentul în care acel obiectiv va fi dat curat din punct de vedere a sarcinilor cumpărătorului. Adică, în acel strand, actualul primar și alți consilieri de la momentul respectiv, de când și-au atribuit ei acele spații, erau proprietari pe niște chioșcuri în acest strand. Adică întabulați? Întabulați. În CF-ul trecut separat, dar în interiorul strandului. În interiorul obiectivului, a strandului. Lucru care ulterior a fost ascuns. În caietul de sarcini, în primul caiet de sarcini, nu apăreau aceste chioșcuri. În momentul următor a avut loc, eram în Consiliul Local și știu aceste detalii, a avut loc o negociere între SC Turism și Primăria Sân Martin, s-a ajuns la
situația în care se plătesc jumătate de bani și cealaltă jumătate se va plăti în momentul în care va fi terenul liber de sarcini. Păi și acum să înțeleg... Acum sunt procese deschise, s-a ajuns inclusiv în situația în care primăria St. Martin l-a acționat în instanță pe primarul Popuș, proprietar de chioșc. Și el era proprietar de chioșc în acest strand. Am înțeles. Deci acolo a fost o... Deci până la urmă trebuie plătiți oamenii care sunt acolo, printre care este și primarul. Am înțeles că și-a ridicat chioșcul, nu am fost să văd, vă spun sincer, dar am înțeles că el și-a ridicat chioșcul de acolo vrând să dea un exemplu sau mă rog să nu mai poată fi arătat cu degetul că el este cel care, și dânsul este cel care a împiedicat să se primească următoarea tranșă de bani prin faptul că era proprietar pe o astfel de chioșc, de terasă în strandul Venus. Deci ce se întâmplă acum la strand e un semn de întrebare. Nu e nici. Dar e tot la primărie deocamdată, fiindcă nu s-a achitat integral. Nu. Posesia și folosința aparțin SC Turism. Deci are SCT-ul. Doar dispoziția, nu este proprietatea. Deci oamenii trebuie despăgubiți, înțeleg. Așa este. Este singura posibilitate ca cei foști consilieri, mulți au fost consilieri dintre cei care au chioșcuri acum. Eu am întrebat am întrebat în continuare că dacă este SCT-ul, de ce totuși nu se trece la reamenajarea lui? Din acest motiv, că nu este proprietar. Pentru că un strand cu atâta verdeață cât e acolo, nu cred că mai există undeva. Sincer, e chiar frumos locul. Se strandul ăla, e ceva de vin. Deci SCT-ul nu poate, e blocat, nu poate investi. Nu are cele trei atribute ale proprietății: posesia, folosința și dispoziția. SCT-ul are posesia și folosința în momentul de față, nu are și dispoziția până în momentul în care va vira cealaltă tranșă de bani, dar asta nu poate să o dea până când, conform contractului de înțelegere dintre cele două părți, până când va fi terenul curat. Am lămurit-o asta cu strandul 1 mai, mulțumesc frumos. Ai acceptat să vii la emisiune doar după ce se va da hotărârea în alte curți în care se va stabili dacă se face referendum sau nu se face referendum. Aici aș avea două chestii. Care e poziția ta vis-a-vis de referendum? Am înțeles că ai plecat, ți-ai dat demisia chiar înainte de a începe. Poziția mea este clară. În timp ce unii au încercat să vândă comuna St. Martin pe niște dregătorii temporare, așa? Eu m-am luptat să... Deci ai fost împotrivă. Să nu se facă această unificare. Eram în Consiliul Local din partea Cristi, PNL. trebuie să spui și de ce. Trebuie să spui și de ce te-ai luptat să nu se facă unificarea. Trebuie să dai și motivul, bine? Că e foarte important. Asta vreau să fac. Eu m-am luptat împotriva unificării. Așa este? Așa? Dintr-un motiv foarte simplu. În momentul de față, nu cred că este oportună această unificare. Nu ar aduce vreun beneficiu comunei St. Martin. Putem să ne uităm de la impozite și taxe, urbanistic, cum este construit un sat, nu? Ai locuința în fața terenului, în spate ai 30-40 de arii de teren, grădina, teren care nu poate fi valorificat vreodată. Ori la grila de impozitare este clar că toate vor exploda din punctul ăsta de vedere. Păi s-a văzut ce s-a întâmplat în Oradea, da. Incomparabil, vă dați seama, impozitul pe teren este incomparabil cu Oradea St. Martin și la clădiri în momentul de față este mai mare în Oradea. Din acest motiv nu sunt împotriva dezvoltării. Nu zic că la un moment dat această chestie nu se poate realiza, dar trebuie să vină natural, nu să se facem cu barda, gata, de mâine ne unim ca așa. Discutând cu o altă colegă de voastră de la PSD de situația asta cu referendumul, spunea că ar fi vorba și de niște fonduri care vin pentru localitățile care sunt stațiuni balneoclimaterice și nu orașe. Păi vă dați seama, doar acum în această sesiune pe port, dacă o să vă uitați, așa? Pentru stațiunile balneo se pot accesa până la 25 de milioane de euro. Vă dați seama ce ar însemna 25.000 de euro investiți în comuna St. Martin. E drept 25 de milioane. 25 de milioane, cer scuze. E drept că suntem eligibili doar cu 1 Maiu. Împreună cu 1 Maiu, da. 1 Maiu e eligibilă stațiune de la noi din comună și mai este Tinca, dacă nu mă înșel. Felixul nu se poate încadra la fondul respectiv, pe port. Dar putem accesa alte fonduri. Sunt o grămadă de fonduri europene care au fost ratate în toată această perioadă. Știm foarte bine că în ultimii 12 ani primarul de St. Martin nu a reușit să acceseze nici măcar un euro, spre rușinea noastră. Și mie mi-e rușine că am fost consilier, dar nu am avut nicio pârghie în acest sens.
Dom'le, cum se poate în 12 ani să nu accesezi niciun euro? Că acum începe el să iasă la înaintare cu canalizarea. Știm că pe proiectul Apa Regio, realizat de compania de apă, mai este acel program pe Huro realizat de zona metropolitană. Deci noi ne lăudăm cu faptele altuia, iar noi n-am fost capabili să accesăm nimic în 12 ani. Bun, hai să mai atingem puțin și cealaltă problemă a referendumului. Dintr-o dată, după 12 luni, s-a dat că referendumul nu mai este valid. Asta a fost o hotărâre a Consiliului Local. Au luat ei o hotărâre. Vă dați seama, ei au luat legea, nu specifică valabilitate, legea electorală, legea referendumului. Deci atunci poți să o interpretezi. Nu specifică valabilitatea, dar o facem noi printr-o hotărâre de Consiliu. Nici măcar secretarul instituției nu a semnat pe acea hotărâre. Este clar un praf în ochii alegătorilor. El, primarul, a mai dat odată comuna, a mai pus comuna pe tavă municipiului Oradea. Acum, văzând că lumea nu-și mai dorește această unificare... Ăsta în zonă, că nu și-ar mai dori? Da, lumea nu-și mai dorește. Eu și colegii mei din PSD, le mulțumesc și colegilor mei din PSD pentru munca depusă în această perioadă și cetățenilor din Sân Martin. Avem peste 1000 de semnături inițiate de mine și de colegii mei din PSD împotriva unificării. Semnături pe care le-am depus la avocatul poporului, care a sesizat Curtea Constituțională. Și de aici toată lumea spunea că, vezi, Doamne, și avocatul poporului e împotriva referendumului. Împotriva referendumului. Trebuie să respectăm legile acestei țări. Nu putem să schimbăm regulile în timpul jocului. Să dăm o ordonanță de guvern înainte de alegeri cu câteva zile. Mai avem câteva minute și aș vrea să ne întoarcem la programul tău, programul lui Cristi Laza pentru Comuna Sân Martin. Dacă vrei, poți să-ți iei programul. Eu am să spicuiesc un pic. În primul rând văd că ai trecut accesarea fondurilor europene. Ai discutat-o, ai zis, nu s-au luat bani, e o problemă mare. Nu există așa ceva. Când Oradea ia atâția bani, cineva să nu învețe lecția? Sincer. Domnul Baner, eu sincer vă spun și foarte mulți din cetățenii Comunei Sân Martin mi-au relatat această chestiune. Ne-am săturat de investiții în campanie electorală. Ne-am săturat de mașini cu piatră împrăștiate pe drum cu o lună înainte de alegeri. Vrem o dezvoltare coerentă. Vrem o dezvoltare, nu știu, cred că nu este greu de văzut pentru orice cetățean. Nu trebuie să fie doctor în arhitectură sau în economie să-ți dai seama că cele două stațiuni și Comuna Sân Martin s-a dezvoltat haotic. Adică tot respectul pentru investitorii privați, dar din păcate investițiile autorității locale nu a ținut pasul cu ei. Sau mă rog, se fac la repezeală, acum facem un trotuar, că a apărut nu știu ce pe Facebook, după aia a apărut nu știu ce cămin cultural, merge să-l călpim pe ăla, dau exemple acum la întâmplare. Dom'le, ne-am săturat de asta, ne trebuie o dezvoltare coerentă, ne trebuie o dezvoltare care să se bazeze pe un termen. Programul meu este bine structurat pe 5 teme, vreau să-l realizez în cei 4 ani de mandat. Vreau să rezolv situația blocurilor din Comuna Sân Martin. Nici măcar un bloc nu a fost izolat în cei 12 ani. Este rușinos. Dom'le, ce ne mai poate promite domnul primar? Ce ne mai poate spune că ne va face? Dacă în 12 ani ne-a promis că ne izolează blocurile, ne-a promis încălzire pe apă geotermală, spunea dânsul. Noi avem termomineral în Sân Martin, dar probabil va afla și dânsul chestiunea asta. Ne-a promis tot felul de chestii care nu s-au realizat în 12 ani. Dumneavoastră credeți că 12 ani nu sunt suficienți pentru om să demonstreze ce poate? 3 mandate. Bun, hai să discutăm un pic și despre infrastructură, că e foarte importantă și aici în Oradea a fost o temă mare. Acum asfalt avem. Drumuri neasfaltate și noi în comună, o grămadă. Da. Mai avem canalizare de... Acum șansa noastră a fost cu apă canal care au venit și ne-au introdus în Cihei, în Cordău, în Rontău. Nu avem peste tot. Trebuie extinsă în multe locuri și canalizarea și doar care au fost cuprinse acum în programul cu Apa Regio. Ceva despre drumul Cihei, Cordău, Nojorit. Da, este o problemă, am înțeles. Cum? E o problemă, adică oamenii își doresc să fie drumul ăsta de legătură. Vă dați seama ce ar dezvolta toată comuna, ar fi ca un inel ocolitor, ar pune toată zona laterală din Sân Martin și din cele două sate în valoare. Ar fi extraordinar dacă s-ar realiza acest drum și eu cu echipa mea
am convingerea că îl vom realiza în Dezvoltarea următorii rurală, 4 ani. văd că este punctul numărul 4 aici, sprijinirea asociațiilor urberașe și crescătorilor de animale, realizarea de capele în fiecare sat, sprijinirea turismului rural. Nu este normal să avem condiții civilizate în satele noastre. Nu avem, domnul Baneș, un cămin cultural în toată comuna. E incredibil. Suntem comuna care nu avem un cămin cultural sau o casă de cultură. Casa de cultură o folosesc anumiți domni de la PNL. Nu am o luptă personală cu ei, dar Casa de Cultură trebuie să se întoarcă la Comuna Sânt Martin. Căminele noi avem cămine, dar sunt în paragină, să mă înțelegeți. Nu avem niciunul funcțional. Deci suntem comuna din județul Bihor, n-am mai întâlnit nicio comună până acum, s-ar putea să mai existe. Comuna Sânt Martin nu are un cămin cultural sau o casă de cultură funcționale. Așa să vă gândiți. Cineva care vrea să facă o nuntă la cămin? La cămin, la cort, eventual. Da. Bun, primăria în sprijinul cetățeanului. Eu aș fi început cu asta, sincer. Deci cu asta aș fi început. Primăria în sprijinul cetățeanului. Simplificarea procedurii de depunere, ridicare acte, asta e foarte importantă. Dacă nu vom înțelege, nici acum în secolul 21, că eu, ca primar, sunt în slujba cetățeanului și nu invers, e o problemă mare. Este o mare problemă. Normal. Trebuie să te... Dom'le, cetățeanul când intră în primărie e rege. E stăpânul nostru. Nu, acolo primarele. Nu, așa ar fi normal. Așa ar fi normal. Dom'le, bun. Primarul este plătit de cetățeni. Funcționarii sunt plătiți de cetățeni. Corect. Nu înseamnă că trebuie nici funcționarii, nici primarul, înseamnă că trebuie să fie nici umil, nici sclav, dar trebuie să fim în slujba cetățenilor și să muncim pentru cetățeni. Un punct important pe care l-ai specificat aici. Apropo că vorbeam de asta, de izolarea blocurilor. Vreau în mandatul meu, nu mă voi mai prezenta niciodată în fața electoratului dacă nu voi reuși în acest mandat să izolez marea majoritate a blocurilor din Comuna Sânt Martin. Vă promit public că nu mă mai prezint niciodată în fața electoratului. Vezi, nu copii chestiile astea, că a mai fost cineva la emisiune aici și a promis vis-a-vis de aeroport și a plecat până la urmă de la președinția Consiliului Județean. Fii atent, reducerea perioadei de așteptare pentru obținerea autorizațiilor. Durează prea mult? Se tergiversează lucrurile? Se durează? Adică... Am dovezi în sensul ăsta în care durează chiar luni de zile. Vă pot pune documentele la dispoziție. Să știi că... Au venit cetățenii și mi-au adus. Uite când am depus, uite când am primit, cu acte, cu tot. Oamenii sunt dispuși să le arate și public. Nu trebuie tratați cetățenii după preferință. Adică eu, după ce voi câștiga primăria, să zic, tu ai fost cu celălalt. Ai un punct aici care mi se pare cel mai tare. Deci pe cuvânt. Sunt toate tari, domnul Baneș. Da, asta mi se pare cel mai tare. Eu n-am văzut încă la nimeni. Echipa PSD... Este un lucru că asta se întâmplă undeva în România, de introducerea de Wi-Fi gratuit în comună. Sunt comune care au Wi-Fi, dar asta e extraordinar. Îmi doresc foarte mult lucrul acesta. Cine plătește? Foarte mult lucrul acesta. Cine plătește totuși? Că trebuie să plătești cuiva, nu? Păi trebuie să plătești. Primăria? Să vedeți. Exact. Primăria va găsi o colaborare, un parteneriat cu public privat, cu firme de... Corect, da. Se practică peste tot parteneriatele astea. Dar bineînțeles. Cristi, timpul expiră. Eu aș vrea să te gândești foarte bine ce vrei să le spui telespectatorilor și celor care votează. Te rog să îndemn să vină la vot pe data de 5. Ai un minut să-ți dai mesajul pentru cei care urmăresc emisiunea. Da, în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru modul în care m-ați primit în casele dumneavoastră în această campanie electorală. Am fost de-a dreptul impresionat. Vă mulțumesc din suflet. Vreau să vă spun că mai sunt câteva zile până la alegerile locale. Este momentul ca să facem schimbarea, împreună facem schimbarea. Eu cu dumneavoastră, cu echipa PSD împreună, va trebui să facem o schimbare în Comuna Sânt Martin, să o dezvoltăm. Comuna Sânt Martin să redevină a noastră, a cetățenilor. Vă rog frumos, pe data de 5, să vă prezentați la vot într-un număr cât mai mare, indiferent cu cine doriți dumneavoastră să votați, veniți la vot. Este dreptul dumneavoastră garantat de Constituție, valorificați-l, fructificați-l. Eu vă recomand să votați Cristi Laza primar, echipa PSD și vă promitem că nu vă dezamăgim. Vă mulțumesc frumos. Și noi vă mulțumim frumos, doamne și domnilor. Acesta a fost candidatul PSD pentru funcția de primar. Îți dorim succes și ție, ca și celorlalți care au trecut prin platoul nostru și să ne revedem cu drag după ce se vor termina alegerile, când deja se conturează Consiliul Local. Îți mulțumesc frumos pentru că ai venit la emisiune. La revedere. Doamne și domnilor, actualitatea bihoreană electorală se termină aici.